Acum mă aștept să vă găsesc atâcul de Crăciun. Ești cu Moș Crăciun cu barbă. Te-a trecut la caiet. Am văzut că și cafeaua tot pe caiet. Vezi pe cameră cum se zic pe Sonia mică. Și munți au părul alb în țara asta. Cum era odată. Și că e furtunul de la aspiratorul nostru. Lui mama e. A ținut să zică că ăsta e hotel de stat. Ok. Claxona la noi, că mi-a luat mult până am parcat mașina, până ăsta de la hotel de aici îmi trebuie un sac de lămâie. Ca să mai văd cu el să-i mai dau bună ziua. Eu leșeam de la mama de minciunele, deci același, nume. Știam și de termenul minciunele, dar eu știam și de termenul băzmăluță. Eu îți primesc bătaie fiecare zi la capace. Mai pe capace că-i dau în fiecare zi. Hai cu neața și cu toate alea. Bună dimineața! Din Suceava, de la cetate, am terminat de vizitat, de filmat, am băgat și ceva dronă pe aici. Iar acum plecăm către Cluj. Mergem să vedem Târgul de Crăciun din Cluj și orașul. Pentru că noi pentru asta am plecat acum în tur, pentru Târgul de Crăciun și pentru orașe. Asta dacă ajungem și în timp util, adică să fie și zi, să filmăm până oraș, seara la Târgul de Crăciun, pentru că noi stăm doar o zi într-un oraș. Vrem să acoperim cât mai multe orașe într-un timp foarte scurt și atunci suntem așa, pe fugă. Vorba lui Cristi, era Cristi și Galu, care a zis, bă, tu ce ai făcut? Ai plecat așa doar să oprești prin orașe și să schimbi pneurile ca la Formula 1, cam așa ceva. Am avut noi așa un vibe așa de sărbători, să mergem să vedem Târgul de Crăciun. Noi nu prea, n-am fost deloc la Târgul de Crăciun, iar anul ăsta vrem să recuperăm. Să spălăm rușine. Mă rog, am mai fost noi vreo 2 ani de zile de am filmat la Târgul de Crăciun, dar noi de obicei nu aveam chestia asta în obișnuință. Ca drept dovadă, anul ăsta nici n-am văzut Târgul de Crăciun din București, dar da. O să recuperăm noi pe 26 în ultima zi. Dacă îl găsim deschis, sperăm să-l deschim, să mai fie și cineva acolo. Că dacă în București pe 26 la Târgul de Crăciun o să fie oameni și magazine deschise cum au fost aici în Suceava, n-avem ce să vă arătăm. De fapt, n-avem ce să vedem, că noi, de fapt, ne ducem să le vedem noi, să vă arătăm și vouă. Voi, probabil că ați fost harnici și deja le-ați văzut. Măcar pe cele din orașele din care sunteți. Exact. Mamă, ce frig. Acum o să pornim la drum. Avem de mers 5 ore da. Cu mașina. Ne-am băut cafeluța, am vizitat cetatea, suntem buni de drum. Probabil că o să ne mai oprim o dată la o cafeluță. Clar, ne vedem de pe drum dacă mă oprim undeva, dacă nu, direct la Cluj, la cazare și după aceea prin centru și la Târgul de Crăciun. Am vrut să beau o cafea și dau de tine. Eu nu... Unde e o cafea și ralu, adică nu... Eu nu am de ales. Păi asta e peste tot, bă. Păi nu, unde te oprești să bei cafea, pare ralu, din pământ. Acum mă aștept să vă găsesc la Târgul de Crăciun. Ești cu Moș Crăciun cu barbă. La Cluj? Cristi, ce faci, da? Mâine, chiar ajungi? Da. Dacă stai până apoi, mine mă vezi iar. Nu, o să fiu prin zonă. Da, bine, poți să te duci să vin apoi, că tu n-ai nicio treabă. Eu dorm în mașină. Mamă, câți kilometri să tot? Ai filmat tot? Da. Asta am făcut în 3 zile când am făcut eu de o jumate. Și mai am. Ești în turneu. Da. Eu băi mă gândeam că aici e aerul bun la pom. Altă. Ia să-ți arate fratele tău ce cazare frumoasă. Ia arată-mi bossul. Ma. La colibița mare de la munte. Da, fii atent aici că e cu lac, cu tot ce trebuie. Marea de la Munce. Auzi, mă, tot timpul am vrut să vin la colibă. E ultima dată când eram noi așa, când mai vorbeam, că mai... Tu pierduse niște bani, pierduse. Păi nu, că i-am pierdut. Eu zic pe martor. Te-a trecut la caiet. Am văzut că și cafeaua tot pe caiet. Vezi pe cameră cum se zic pe Sonia mică. Pe GoPro, dați. Bă, dar nu, e chiar mișto aici. Da, e frumos. Dar ține, sunt curios vara, mai ales cum se vede.
Dar să știi că am văzut drumul așa până aici și bă, să știi, e superb, dar să știi că după ce am fost de câteva ori în Maramureș, nu știu, sunt mai acolo cu gândul. Mie mi-a plăcut mai mult drumul ăsta. Da? Exact când ieși din Bucur, din Suceava, și intri în Bistrița, am văzut ce fain erau brazii albiți, așa, frumos. Și eu zis la tata, zis, și munți au părul alb în țara asta. Terminat. Și ce-a stăsat. E frumos, e frumos. Da, numai da, că iarna da. Asta e ziua scurtă, e puțină lume pe stradă, da, da. Aici vii să te relaxezi, a, mănânci bine. Și acolo jos, acolo jos oamenii ăștia au și patinoar acolo, adică da. E problemă. Și cred că au și figuranți, că au doi care patinează de când am venit. Dacă și eu am fost acolo, aia ca să atragă oameni, dar nu vine nimeni. Numai ei doi patinează acolo, au contract. Da, păi cine știe pe unde ne mai vedem, tot pe-n țară. Ne-am văzut alalte, ne-am văzut și azi. Ne vedem și poimine. Da, mai bine mergem împreună. Da, mai bine mergem și fain. Uite, mașinuța e acolo, cred că încap și tu, aha, aha. Mașina ta unde? Mai jos, mi-a fost frică să intru pe aici, că eu în Grecia am mai strâns o dată. Și de aia când am văzut, acum când văd bariere și locuri strâmpte, nu mai intru. Lasă așa. Zic, mă las acolo, ies la spate. Eu sunt curios să te ieși de la colibiță, sunt curios dacă poți efectiv să te primi și tu pe lac. Asta mă nervează în România, uite, ca să zic și un lucru negativ. Auzi? Toată lumea și-a luat eu, eu văd acolo drum, dar aia cred că e șoseaua. Păi e pe șosea. Păi aia e șoseaua și după aia... sunt o grămadă de cabane și cazări care s-au dus până acolo, știi? Și dacă vrei să te plimbi, practic, dacă vrei să faci o plimbare dimineața 500 de metri, trebuie să te iei 7 cazări ca să poți să treci pe la fiecare. Dar bați la poartă, șeful, am și eu, dă și tu, nu fi. Ne-am băut și cafea împreună cu Cristi, Galu și familia. Am tras și câteva cadre cu drona, că aici este un loc superb unde stau ei. Dacă tot eram în drum, am zis, ne oprim să... Să mai schimbăm o vorbă, că nu ne-am mai văzut de 2 sau 3, de 3 zile, nu mai știu. Așa de mult timp a trecut. Acum Cezara o ia masa în oraș și următoare oprire direct Cluj la hotel și după aceea la Târgul de Crăciun. Da. Ne vedem direct acolo. Am ajuns la Cluj. Bună seara, Cluj. Și avem o rezervare aici la Hotel Victoria, care este exact lângă Târgul de Crăciun, exact în centru, în miezul miezului. Ia uite aici, restaurant categoria 1. Dacă ține ușa. Intră. Hai. Pe cine am căzut ăsta? Nu. Ia. Gata. Bă. Da, încă o să recepție. Nu mai sunt. Bă, seara. Să lăsăm aici ghiozda, nu? Am făcut plata și acum la cameră. Să vedem. E de aia bună sau mai? Avem suferite? Te interesează să vezi dacă e de aia bună. Da. Asta e ca să suferite. Nici eu, da. Da. Hai mă, ce face liftul ăsta? Mai stau un pic până se deschide. Păi e de stat, da. Ăsta pare că e de mult hotelul ăsta. Pare că de pe timpul un nenicu. Ne-ai renovat. 301. Uite aici. 301. Hai să băgăm cardul. Please, intrați. Poftiți la noi acasă. Oh, mi-a lăsat tutun sau mi se faină? Nu, mi-a lăsat tutun. Bănesc că nu se fumează. Sau... Nu fi mobila care... Sau da. Dar nu cred că, pare că e mobila nu de-aia veche, veche. Na, nu. Cineva a fumat aici. A fumat, da. Așa. Da, e din ăla vechi, dar pare să fie ok. Adică mobila practic nu cred că e din ăla, nu pare să fie că e din anii 80, dar e cred că e de până 2000. Dar e bine, suntem fix în centru. Arată bine. Suntem în miezul miezului. Și uite, am și birou aici, am tot ce-mi trebuie. Poți să lucrez. Păi vreau să-i tezi un vlog. Hai să vedem... Că scrieți de baie. Ai nimerit-o pe aia cu
cu cadă sau cu iuvetă? Păi am văzut că era cu cadă. Nu, e cu duș. Da. Deci, ai, bine, am văzut Booking. Acum, eu n-am luat pe Booking. N-am luat pe Booking, am luat direct de aici. Și da. Foarte bine. Da, am plătit 235 de lei pentru o noapte, iar după cum v-am spus, târgul de Crăciun este la o aruncătoră de băț. Adică facem 5 minute. 3 minute de mers pe jos. Priveliște, Adina? Avem undeva priveliște? Ia. Se vede orașul în spate așa, dar... Nu. Am crezut că se vede târgul de Crăciun de jos. Nu, cred că e pe partea aia. Hai să ne despachetăm și să mergem la târgul de Crăciun din Cluj. Ia, Zelina, ce? Ce vrei să mai vezi? Ia, m-am dus eu să-mi fac nevoile la toaletă. Așa? Mi-a sărit ceva în ochi, în față, așa. Adică în zona asta. Și m-am uitat la ăla și zic, bă, la un fifion. Și când l-am scos de aici, chiar fionii. De ce n-am văzut așa ceva în viața mea? E după vechi. Os, n-am văzut așa. Niciodată. Adică am văzut fioane vechi, dar nu așa. E aspirator, boss. Dar tu știi ce bine poate? Adică... Păi așa se dă de hotel, dar cum era odată? Ia uite, boss. Cum era odată? Și că e furtunul de la aspiratorul nostru. Lu' mama e. Nu al nostru. Da, mă, e... Păi avem aici și pe aute. Forță. Atâta fiind că sunt funcționale și sunt bine ca aparatură, de ce nu? Adică de ce îi schimba? Un lucru bun. Bine că nu ai pus la ochi, ziua în telefon. Dar chiar m-am uitat și zic, ce e ăla? Că nu-mi dau seama. Uscător de mâini, uscător de păr. Ce este? Ieșirem pe străzi, gata. Cu greu am ieșit pe străzi, pentru că am pus mașina lângă hotel, unde scria parcarea hotelului, iar domnul din așa o să-i spun la asta, hotelul de stat, că a ținut să zică că ăsta e hotel de stat. Ok. Și... A zis să mut mașina de acolo, că e o parcare în spate. Parcarea din spate trebuia să dau 50 de metri pe stradă cu sens unic, că altfel trebuia să oculez tot orașul. Am dat în spate și omul nu mai deschidea bariera și am blocat strada. A venit un polițist, m-a pus să trag așa puțin, să fac loc. Ăla nu mai dat drumul la barieră, s-a dus Alina, l-a trezit în somn. E groasă. Și între timp eu claxonam ca să aud ăla din hotel. Și vine unul și cine, o mai claxonat-o așa pe aici, că trezești lumea. E 7 seara. E 7 seara, pe cine trezesc? Ăsta unul. Alt taximetrist a claxonat la noi, că mi-a luat mult până am parcat mașina, până ăsta de la hotel de aici îmi trebuie un sac de lămâie. Ca să mai văd cu el să-i mai dau bună ziua. Deci dacă... Așa este tot Clujul. E jale. Sper să nu. Ne-a dat așa un vibe nasol. Dar? Da, nu trebuie până la urmă. Nu catalogăm orașul după 3 persoane. Bă, da, 3 așa într-un interval de 10 minute? Adică primele 3 persoane cu, noi, cu care noi am interacționat aici în Cluj, de când... A fost acuituri. Da, bă, primul a fost taximetristul. Da. Dar ideea e că nici nu l-am blocat pe taximetrist, doar am făcut dreapta lângă hotel. Aia a fost a doua cu bariera și, mă rog, al doilea e domnul de la recepție din hotel și a doua cu bariera. Ce-mi place până acum, străzi foarte luminate, frumos decorate, foarte frumos chiar, foarte curate, adică n-am cum să nu remarc curățenia de pe străzi și să vedem târgul de Crăciun, că pentru aia am venit. Da, trebuie să mergem înainte. Da. Drept înainte. Ne apropiem, Alin. Da. Am, ce mișto avea ta e. Super tare. Hai să luăm înainte. După care o să facem stânga. Uite, aveam și aici parcare. Și de aici începe târgul de Crăciun. E la Cluj. Aici, Alina, după cum vezi, căsuțe. Și cu și deschise. Da. Ce altceva? Bineînțeles că nu putea să lipsească curtoșul. Ceva vin fier, suc. Aici ce avem? Ah, uite aici e ciocolată. Tare. Da, o să vreau ciocolată. Băi, acum? Dar trebuie să mergem la... Nu, acum, când plecăm. Aha, hai.
cănuțe și cănuțe, cănuțe cu Opel, cu Skoda, cu chestii așa. Hai să, a, da, sunt multe, mă, aici. Uite și hăinuțe populare. Aici au cașcaval, chestii. Zice că uite acum că toți suntem pe la ăștia pe aici. Ăștia sunt cu langoși din aia. Cu langoși aia, cu stroi, așa balbotat de unde văd. Da, doar să avem noroc să găsim. Da. Și dacă găsim, să luăm acum, cât sunt, știi, ca să nu pățim ca ieri, să închidă tărăbuța. Uite aici, cârnățării. Aici chestii dulciuri, baclavale, chestii așa. Bă, dar câte magazine sunt, mă? Turtă dulce. Te ai apucat turtă dulce? Mă uitam să văd dacă are modelul ăla pe care mi l-a dus mie Mimi. A. Îl aveau. Ia, ce e aici? A, tot din asta. Sus. Uite aici chestii, cajun, ce? A, cred că o să iau, ba nu, nu iau. Sunt bine alea îmbrăcate. Nu-mi iau că mi s-a, la dintele de jos mi-a sărit plomba. Trebuie să mergem să mi-o fac, că mă doare la nerv. Acum o spui? Da. Păi ce-ți fac, că nu mă doare tot timpul, dar când, bag ceva acolo. Uite și aici ciocolată. Și aici, minciunele, mă, frumos. Noi acum. Aha. Noi acum ne uităm, dar noi să găsim bancomatul ăla, că i-am văzut niște chestii interesante pe aici. Sul de mere, chestii. Da, și poate am mâncat o dată. Te-am mâncat o castane? Nu. Nicio, dar nu vreau să încerc, nu știu de ce, nu vreau să încerc, dar n-am mâncat. hai să căutăm bancomatul ăla până în alta. Mama din asta, să știi. Păi a făcut mama. Da? A făcut acum de curând, da. Asta, am spus că sunt minciunele și tu ai zis că sunt răsucite. Nu știu cum ai zis tu. Parcă nu? Deci am spus că se numesc minciunele. Eu știu că se numesc băzmăluță. Cum? Băzmăluță. Pe unde? De unde? Că sunt răsucite așa ca o băzmăluță. Eu le știam de la mama de minciunele. Deci același, același nume. Știam și de termenul minciunele, dar eu știam și de termenul băzmăluță. Sau batistuță. Acum... Din două una. Sacoșele. Se potrivesc mai mult așa cu numele de minciunele. Uite aici, le pregătește frumos cu zahăr, cu scorțișoară, cu dragoste și cu aromă de Crăciun. Exact. Dacă până ai venit tu de la ciocolat de acolo, eu m-am apucat de ele. Foarte bine. Am intrat în ele. Mai sunt bune. Uliu. Mi-am făcut mustață? Un pic. Auzi, mi-am asta aminte. Când eram mic, mama le făcea și cu untură. Unele, dar mie nu-mi plăceau. Mie îmi plăcea mai mult în ulei. Da, când nu zicea, nu știi. A? E cam aveam miros la... simțeam mirosul ăla și mă... Nu, adică nu când prea se am. Mai răceau, când erau calde. Da, așa e, da.
Foarte bune. Wow. Mamă, cum sunt minciunelele. Ce-mi plac minciunelele. Mai leu. Mamă, mamă. Și după asta așa și vinuți de împărtășanie. Că, auzi? După ce am mințit, e să nu împărtășesc. Da. Uite aici, avem vin fiert. Da. Le luăm pe gând. Înseamnă ceva? Ciocolată cu merișoare. Ciocolată de casă cu merișoare. Așa, da. Bine. Ce-am găsit aici? Vin fiert cu rom. Și eu n-am încercat niciodată vin fiert cu rom. Eu beau și vin, beau și rom. Și acum le bag pe amândouă odată. Uite-l. Uite-l la el. Acum le bag pe amândouă odată. Și dacă îmi place, îmi fac și acasă. Dar nene, asta pahare mai mici nu? Mai mici n-au. Atoare așa, n-are nimic. E mare. Ajungem așa acasă, ne ținem de mână amândoi. Da. Da. Card? Da. Ne ținem de mână, Alinu. Dacă ne matolim, e bine că e hotel aproape. Da, să știi. Ia, dă-l un coace pe ăsta cu... Asta e la curând, nu? Da. Perfect. Să vă serviți cu portocală, zahăr, scorțișoară. Vrei să-ți spun... Deocamdată vreau să-l văd așa cum e, că poate nu mai iau... O să pun eu. Ia-s-ne. O portocală. Interesantă combinație. Bagă-mi și mie, Alina. Ce vrei, caș. Zahăr? Da. Caș. Ia, bagăm și niște zahăr. Mai bagă, că mai trebuie. Mai mult? Da. Așa și un pic de scorțișoară. Portocală nu vrei? Nu, portocală mecanică. Gata. Și acum mestecă-l bine. Ai că am pus scorțișoară. Cred că am pus mult. Ai pus scorțișoară. Am deci pus mult prea mult. Zici că am mâncat minciunele. S-a tremurat mâna pe scorțișoare. Ia să-l vedem acum. Pe așa să-l lăsăm aici. Când am 10 mâini. Acum ia altceva. E bun. Mi s-au învinețit și degetele. Și abia mai mișc. Avem vinul fiert. Pentru că am două mâini stângi, trebuie să-mi iau un șervețel să-l am. Ia-le pe rând. Nu, că eu nu vreau unul, dacă vrei tu. Că eu îl balbotez de numai. Eu îți primesc bătaie fiecare zi la capace. Mai pe capace că îi dau în fiecare zi. Glumesc eu. Acum, Ana. M-am uitat la față. Acum, la câte capace e ce mai strică încă unul? Ai dat-o bine și tu acum. Sunt mai sigur acum. Uh-huh. Sunt mai sigură pe mine. Ah, bă, ce-mi place. Bine-s. Foarte bun. Lăsăm Târgul de Crăciun, bate ăsta, camera aia mică, asta mare funcționează, aia mică nu mai funcționează. Nu mai poate de fric. A zis, e temperatura prea scăzută, nu mai filmezi nimic. Da. Mi-a plăcut Târgul de Crăciun, foarte frumos amenajat, luminat, mâncărică bună. Am găsit oameni pe aici în Târgul de Crăciun. Da, da, da. Și minciunelele au fost bune, chiar delicioase. Vinul este și el foarte bun, dar eu vreau mai încet. Cezărică l-a terminat, mai ales că a fost cu rom. Da. Acum mergem undeva să stăm înăuntru să mâncăm ceva. Și am găsit aici, aproape la câțiva zeci de metri, Mesopotamia. Și mergem da. Acolo. Mergem la Mesopotamia să mâncăm ceva de curcan, că ei au mâncare pe bază de curcan. Hai să traversăm. Și... uite acolo, e în față pe stânga. Hai să traversăm și noi acum, când mai ține semaforul. Mai pe lângă trecere, așa că nu se spără nimeni. Așa. Și trebuie să stăm și aici, la semafor, să facă verde. Aha. Uite că și acum se vede, de aici se vede bine tot târgul, așa. Frumos. Până acum, deci dintre Iași, Suceava, și Cluj, Clujul arată cel mai bine, dar mai sunt câteva. Mai avem mâine Oradea, mai avem Timișoara, mai avem Sighișoara, Craiova și București. Deci mai avem.
Am ajuns într-un final în camera de hotel, am mâncat, suntem bine. Camera a făcut frigul, deci este un frig afară, de m-a luat pe mine frigul, deci înseamnă că e foarte frig. Și camera a la fel, nu mai vrea să filmeze, mă rog, ne-am descurcat. Mă, cu telefonul, mai cu camera mare, asta nu are nicio problemă, doar că na, obiectivul e cam strâns și nu ne vedea prea bine. Dar o să descarc tot ce am filmat și sper să fie bine. Până în următorul vlog, adică în vlogul de pentru noi mâine, pentru voi într-o zi sau două, care o să fie din Oradea, vă urăm toate cele și... Toate cele ce? Toate cele, știu ei. Toate dar cele bune, multă sănătate, fericire, acum de sărbători, mă rog, fericire întotdeauna. Oameni dragi, noi suntem frânți, suntem vopsi la pufarină, mai mult de frică, așa, de oboseală. Am mai dormit prin mașină. Bine, eu vorbesc de mine acum. Bine, că n-aveam cum să dorm în mașină. Decât dacă opream. Așadar, dacă v-a plăcut și acest vlog, nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe dacă nu v-ați abonat până acum. Apăsați și clopoțel pentru notificări, pentru că este foarte important. Și de asemenea ne găsiți și pe Instagram, Facebook, TikTok. Iar pe mine personal mă găsiți pe Alina Daminescu, Instagram, Facebook, TikTok și OnlyFans pentru cei ce doresc și un alt tip de content cu mine. Un content mai explicit. Și cu partenerul, adică cu Hombre aici în spatele camerei. Bine. Mă rog, cu Hombre aici în oglindă. Vă lăsăm link-ul aici în descriere pentru OnlyFans și în bio, în pagina mea de Instagram. Vă aștept și acolo. Vedeți că la story-uri găsiți acolo link-ul către mine. Intrați și dați-mi și mie un follow, că de când mă chinui să vă chem pe acolo. Pe Instagramele alea, da. Pe Instagramele alea. Să depășesc și eu 2000. Că n-am și 1000 și un pic. Hai că faci 2000, gata. Ce zic? Vă pupăm, seara frumoasă. Tot mă chinem să-l căut pe Neanicu, că am impresia că Neanicu Ceaușescu e ascuns pe aici, pe săpa, dar nu voi să iasă. Neanicule, ești acasă?